ți odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău. Unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Dumnezeu bun și iubitor de oameni, Dumnezeu iartă-l, Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea ta. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce stăpânești peste cei morți și peste cei vii, care dai hrană celor flămânzi și îmbrăcăminte celor boi, binecuvintează, Doamne, mâncarea, băutura și toate celelalte care se vor împărți pentru adormitul robul tău Vasil, ca să fie lui spre pomenire și spre iertarea păcatelor. Veșnică lui Vom grupa mauații. Pe noi, Lali Vasil Barba, profesorul Barba, este temeiul al comunității. Cu el închisim toanul naudzăți, adrăm comunitatea și tot auații toținții mei, vrem să-i dățem, să-i spunem și peste simt că nav de acolo este în zeană, tu rai, că comunitatea este pe care ți-a îndreaptă, că noi armânii vrem să armânem armâni și au aprotatul României și pestisim că naua chivernițe care este, care va să alăxim, îmi dau zboară cu ei și cu vendul cu ei, va să achicățească că armânii au ananghe de o discriminare pozitivă pe care Lali Vasilul Mindria, ca să armânem armâni auații tot România. Lipsește România, chivernița românească, îți dau un paradigmă cu armânii care sunt auații. Nu-i chiar, să armân armâni, să avem școlie pe armânească, să avem biserică pe armânească, să avem prefți armâni, nu să avem mass media. Așa cum au toate alantimeleți. Nu-ți poate tixeni, cum zicea Lali Vasil, să avem chilini aroși, bagă și noi armânii, frați, că him prostii cu surini. Prostii cu surini aplicați cu poporul român, să nu avem țiva. Părântească de mândare, nesfrângioară cu foc mare, frați de mumă și de-un tată, noi armâni, de-eta toată, frați de mumă și de-un tată, noi armâni, de-eta toată. Di sub broșle de mormință, strigă noi să bun părință, tot haraul să-i pânca, să-ți limba nu-și-a lasă, tot haraul să-i pânca, să-ți limba nu-și-a lasă. E la vată-i părintească, fumea e să-și hărăsească, de fumei chărul să-i fac și neațul leagă, s-o să-mi fac și de fumei chărul să-i fac și neațul leagă, s-o să-mi fac și care doria lui mumă și de părintească numă, să aibă gloara Domnului și dulceamea somnului, să aibă gloara Domnului și dulceamea
seamea somnului, ca așa lasă limba lui, apar să-i chibă calea lui, și-m-a acasă, jale să poartă noastră e deschis, și-m-a acasă, jale să poarta noastră-i tot deschisă. Dumnezeu să-L iartă.